Ei, cine acolo se joacă la noi? Cine acolo, Deni? Da, da. Cine acolo? Leu? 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 Și hipopotamul? Și grivei. Ei, Macu. Ia scoatem sesia asta. Băieți mari nu mai succes idem. Asta-i? Așa, bravo. Așa. Dă de mâini, da. Dă de mâini, gencioare. Bunica să vadă cât de activ tu ești. Da. Oh, și... Ce acolo? Ce ai văzut? Dansezi? Dansezi, Marcu? Dansezi acolo? Dansezi? Ei, noroc! Pofosul, la unde? La cine ai luat bofele astea? A, Marcu? La cine ai luat? Noi crește mai mult în lungime decât în lățime, așa-i? Nu se strânge nică la noi, în lățime, nici la burtică, nici la mânuță, nici aici. Noi creștem în lungime, așa-i? Nu știu cât, dar creștem. Așa, da, de micioruță, da, de micioruță. Oho, oho. Da, da. Ce? Prietenii tăi? Leu și hipopotamul? Așa, așa. Cum faci, Leu? Rrr. Și hipopotamul? Mor, mor. Ce-ai? Ce? Și ea spune, salut la bunica. Spune salut la bunica. Salut, bunica. Și bunei tot. Noi ce numai cu bunicile grăim. Cu bunei. Ce? Punem пока.